dreapta, ceas pe stânga, așa manevrez eu timpul. Nu e vorba, nu e normal, dar eu sunt diferit tipul. Nu-mi pasă ce zice lumea, e Viorină și doar clipul ăsta e doar începutul. Cum să zici că e sfârșitul? Mă îmbrac blană, versuri blană, ia uși ce flove emană. Dacă încerci să mă furi, eu sigur te las pe pană. Frică doar de Dumnezeu, dar niciodată de lamă. După vârsta de 5 ani, eu am crescut fără mamă. Haide pe afară, la panoramă, Viorin o are, hai și vrăjeală, că are o gașcă bună, loială. Ține toată viața, noi doar de o vară. Sunt rece și nu cred în fete care se cree loiale. De fapt sunt vagabonte, zic și eu exact cum zicea Petre, că așa sunt mai toate. Vin unde vă putere, ci că loialitate, dar umblă n-o stovere. Stau prost cu încrederea, că toți sunt pe interes. Așa că frate păzea, ca să fie de la fes. Auzi unul ce zicea, jur că eu nu te trădez. Numai la bani se uita, cu mine greu nu cedez. Nu contează starea, contează demersul. Până să vezi valea, trebuie să vezi mersul. Trebuie să treci de alu, ca să vezi succesul. Nu contează starea, contează demersul. Până să vezi valea, trebuie să vezi mersul. Trebuie să treci de alu, ca să vezi succesul. Că lumea mă întreabă cum fac eu cu ceasul. Am pe dreapta, ceas pe stânga, așa manevrez eu timpul. Nu e vorba, nu e normal, dar eu sunt diferit tipul. Nu-mi pasă ce zice lumea, e Viorină și doar clipul ăsta e doar începutul. Cum să zici că e sfârșitul? Dacă ți-o încerci cu mine și vrei să mă furi, știi că înseamnă nada. Sunt la fel de rar cum e Sierra Nevada, scriitor ca Eminescu, dar sunt prieten bun cu blaga. Dacă încerci să mă furi, știi că ți se taie craca. Dacă te avalu, știi că ți se rupe placa. Învață să fii bandit, învață să citești faza. Nu contează starea, contează demersul. Până să vezi valea, trebuie să vezi mersul. Trebuie să treci de alu, ca să vezi succesul. Nu contează starea, contează demersul. Până să vezi valea, trebuie să vezi mersul. Trebuie să treci de alu, ca să vezi succesul. Că lumea mă întreabă cum fac eu cu ceasul. Am pe dreapta, ceas pe stânga, așa manevrez eu timpul. Nu e vorba, nu e normal, dar eu sunt diferit tipul. Nu-mi pasă ce zice lumea, e Viorină și doar clipul ăsta e doar începutul. Cum să zici că e sfârșitul?